numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O, Doamne, omulețule Tu. Și la spate să o întoarceți un pic, vă rog, și apoi puteți să o îmbrăcați, să rămâne numai capul descoperit. Atâta. Domnului să ne rugăm, Doamne miluiește. Stăpâne, Doamne Dumnezeul nostru, care cu chipul Tău ai cinstit pe om, întocmindu-l din suflet cugetător și din trup bine alcătuit, ca trupul să slujească sufletului și punând capul peste celelalte mădulare, ai așezat în el mai multe simțiri care nu se împiedică una pe alta, ce ai acoperit capul cu peri ca să nu se vateme de schimbările vremii și toate mădularele lui spre trebuințele ai sădit, ca pentru toate să-ți mulțumească Ție, preabunule Meșter. Însuți, Stăpâne, Cel ce prin vasul Tău cel ales, Apostolul Pavel, ne-ai poruncit nouă ca toate să le facem spre slava Ta. Pe roaba Ta aceasta, Miriam, Claudia, Alesia, care începe a ștunde părul capului ei, binecuvintează-o împreună cu nașii ei și le dă lor să gândească toate într-o legea Ta și să facă cele bine plăcute Ție, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și Ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce prin săvârșirea tainei Sfântului Botez, cu bunătatea Ta, ai sfințit pe cei ce cred în Tine, binecuvintează pe copila aceasta și să se pogoare peste capul ei binecuvântarea Ta. Și precum ai binecuvântat prin prorocul Samuel pe împăratul David, binecuvintează și capul roabei Tale acesteia, Miriam, Claudia, Alesia, prin mâna mea a păcătosului, însoțind-o pe ea cu Duhul Tău cel Sfânt, ca sporind cu creșterea și cu căruntețile bătrâneților, să-ți înalțe slavă și să